Ciao a tutti! Astăzi mă face un nou videoclip în care vom gusta snacks-uri și dulciuri de la săptămâna italienească de la Lidl. Nu știu de ce vorbesc așa. Lăsăm gluma deoparte. Mulțumesc pentru cei 28.000 de abonați! Vă mulțumesc din tot sufletul și pentru like-uri, pentru vizualizări și pentru numărul mare de comentarii și vizualizări și like-uri și abonați. Vă mulțumesc din tot sufletul și comentariile frumoase, mai ales. Mulțumesc! Haide să nu mai vorbim atâta și să gustăm snacks-urile și dulciurile și chestiile de la săptămâna italienească din Lidl! Deci, puteți și voi să gustați asemenea dulciuri și snacks-uri. Haide să începem! Începem cu bruschetti. L-am luat pentru că conțin pizza. Mai conțineau și ceva care arăta măsline, cred că ulei de măsline sau măsline. I-am luat cu pizza pentru că mi-e plac foarte mult bruschetele. Erau bruschetti manetti, acelea îmi plăceau foarte mult. Și pizzetti mai îmi plăceau, dar cel mai mult bruschetti manetti. Și când am văzut aceste chestii pe raft, imediat mi l-am luat. Am adus și o farfecă, să vedem. O să le dau și note de la 1 până la 10, desigur. Sper să fie la fel ca chetele puse din manetii, așa arată. Ok, să le mână. Miroase a brusca din manetii normale, da? Și se topesc în gură, dar acestea nu sunt așa de sărate ca acelea de la bruschetti manetti, pentru că nu prea au gust. Le dau un 8. Am adus și un pahar cu apă. Vedeți paharul meu cu prințesa Belle? O ador, e prințesa mea favorită. Continuăm cu un iaurt. Iaurt cu alune. Avem asta, avem și cu lămâie. Lămâie verde, lime. Iaurt de asta, dar eu am luat cu alune pentru că ador alunele. Are gust de iaurt cu vanilie și cacao. Așa arată. E maroniu, așa, cafeniu. Dar este destul de bun. E chiar foarte bun. Continuăm cu o chestie care am nevoie de linguriță. Desert cu rom. Așa scrie acolo. Dacă vă plac seriile de genul și dacă strânge peste 1000 de like-uri, o să mai fac serii de ăștia de la Lidl. Ok. Miroase a colivă. Arată prăjitură. Cred că o să fie bună. Sper, pentru că mie îmi place coliva. Lasă un fel de apă care seamănă cu mierea. Nu știu dacă vedeți. Acolo este puțină apă. Cred că este rom. Are gust de țuică. De fapt, de prăjiturile acelea cu alcool. Un prăjitură. Ciocolata aia cu alcool. Oribil. Mă așteptam să fie cât se poate de bună, da. Nu-mi place. La ăsta îi dau un 8 din 10. La ăsta un 5 din 10. Asta nu. Prea mică să mănânc. Prea mică să mănânc eu. Ok. Cu ce continuăm? Ok. Continuăm cu astea. Are gust de colivă. Colivă nereușită pe care ai pus și miere. Adică, sunt niște biscuiți care seamănă cu cei de Crăciun. Fursecurile de Crăciun, pentru că au aici niște steluțe. Super drăguțe. Super șmecheri. Uitați-vă și pe ce șmecheri arată.
Au zahăr pe ei. Vedeți picăturile acelea? Puțin transparente? Sunt, cred că, zahăr. Nu au numai de 10, pentru că nu sunt wow. Au guze. Biscuiți normali. Cu cacao. Nu știu cine știe ce, da? Ai. Bravo. După avem din nou niște biscuiței. Ăștia sunt normali. Bun, cred. Arată frumos. Miros la miere. Dacă sunt biscuiți cu miere. Hai să vedem. Zici că este o monedă. Au gust foarte grețos. Continuăm cu grisini. Așa scrie aici, grisini. Adică grisine. Pentru că mie îmi plac la nebunie grisinele mai mult decât chestiile astea. Le ador. Am văzut aceste chestii pe raft și mi-a plăcut foarte mult cum arătau aici în poză. Dacă ăștia nu sunt bune, eu sunt foarte tristă. O să fiu foarte tristă. Vreau să încerc foarte mult. Să văd. Sunt două pungulițe. Am uitat să dau notă la biscuiții aceia. Un 4. Hai să deschidem unul. Este una. Asta e, suntem încolo dacă sunt bune. Dacă nu sunt bune, la gunoi. Sau le mănânc cu cineva din familia mea. Ok, dar sigur o să fie bune. Miros foarte bine. O mântează. Parcă sunt niște chipsuri, așa arată. Am sfârșit ceva foarte bun. Mega bun. 10 cu felicitări. Au gust de grăsine normale, dar mai multe chipsuri cu sare. Și au și o formă mai ciudată. Deci, 10, foarte bune. Și fericită sunt că îmi plac și că am două, pentru că nu trebuie să le arunc. Și mie nu-mi place să irosesc chestii. Astea sunt pe primul loc în lume! De fapt, în videoclipul ăsta. Și ultimele chestii sunt cele mai mari. Niște croasante cu cremă înăuntru. Sunt foarte mari și nu mi-a plăcut deloc că virgulă costau mult. Și nu-mi place că sunt mari. Eu vreau mai micuțe. Mă rog, hai să vedem. Asta că m-am uitat în site-ul lor. Am văzut că sunt chestii de ăștia, dar eu credeam că sunt în bungulițe de ăștia mici, cum sunt la croissantele noastre. Seven Days. De la micuțe. Ați văzut voi reclamă. Sunt niște punguțe. Și sunt, cred că, 8. Da, 8. Da, 8. Așa arată, sunt chestiile astea, pot să le iau la școală. Să vedem, mi-e plac croissantele. Stai să vedem că rupe jumătate așa. Vezi crema? E o cremă aici. Sunt amare. Au gust de croissant cu vanilie. Ție stau! Nu e rău. Dar nici minunat încă să îi dai 10 cu felicitări. 8. Este de bun. Dar nici bun. Desenele acestea au fost cele mai bune. Deci, în acest videoclip, ăștia sunt câștigătoarele videoclipului. Pentru că sunt foarte bune și au gust de chipsuri, puțin. Foarte bun.
locul 1. Acestea pot să fie pe locul 2. Locul 3. Așa. Locul 4 și locul 5, croasantele. Locul 6. Și locul 7. 7, cine locul? Pă... Biscuiții aceia. Care nu prea bun. Și vreau să vă mai spun ceva. Cineva mi-a spus la Q&A 4, când am zis ceva despre prieteni foarte buni, am uitat să spun de voi, adică de fanii mei. Păi dacă am zis de prietenii mei cei mai buni, prietenii mei, păi voi sunteți prietenii mei, nu? Și cei care mă întâlnesc în realitate. Și voi, adică... Credeți că uit eu de voi? Păi voi sunteți prietenii mei! Dacă v-a plăcut, nu uitați să-mi dați un like și să vă abonați la canalul meu dacă n-ați făcut-o! Pa!